așa foarte practică, am înțeles că ușor devin dependentă de prezența Șerbanei în emisiune, pentru că chiar are niște idei pe care, conlucrate și transpuse, o să ne dovedim că, mă rog, ne fac foarte mare bine la buget, la starea de spirit și la vestimentația care se schimbă simțitor. Poate părea alta, dar ce să vezi, sunt exact lucrurile pe care le aveam și până acum, pentru că nu mai vrem să investim sau nu mai avem ce să investim. Astăzi, draga mea dragă, ne-ai făcut-o, cum s-ar zice, că nici prin gând nu ne trecea, nici prin gândul nostru îl mai profund nu mi-a putut trece vreodată să mă gândesc că rochia pe care am folosit-o când eram însărcinată o mai pot folosi și acum, sau invers, pe care am folosit-o acum o mai pot folosi și în momente dintre acelea, când dimensiunile se dilată conform regulii deja instaurate. Ideea este următoarea, că, într-adevăr, punem mare preț pe anumite lucruri, ne devin foarte dragi, investim în ele foarte multă emoție și au o altă însemnătate afectiv-emoțională, știi, decât orice alt obiect vestimentar. Sunt lucruri la care renunțăm mai repede și altele pe care atât am vrea să le transformăm în funcție de transformările noastre, încât le-am luat cu noi de dimineață până seara. Iar tu chiar ai găsit cea mai viabilă traducere și transpunere în fapt a teoriei pe care tocmai am susținut-o. Da, așa e. Și faci dovedea atâta lejeritate în minte și îți, cum zice românul, îți crapă mintea la toate chestiile astea. Da, anumite tu n-ai treabă, n-ai probleme, n-ai grijă, n-ai... de mai simplu să nu caut tot timpul să achiziționez ținute noi și anumite rochii și ținute vrei să le păstrezi cumva, nu te poți despărți de ele sau vrei cumva să le porți și sarcină și dacă ți se întâmplă să ai fluctuații de greutate din N motive și îți dorești pur și simplu să mai porți rochița aia. În afară de tine, cred că li se întâmplă tuturor femeilor. Da. Dar am găsit poze cu tine pe Facebook de când erai în liceu. Ești absolut identică și la fel, cum s-ar zice, deci absolut identică și la fel. Nu înțeleg cum, dar n-are rost să stăruim ca să nu ne enervăm, nu de alta. Bun, și revenim. Spuneam că, în general, femeile au chestia asta de fetiș. Am o rochiță care îmi place foarte tare, dar pe care nu se mai poate. Cum ar veni? Așa. A găsit și metoda prin care ea se poate. Știu, poate că vorbim despre 10, chiar 15 kg în plus. Ce să vezi, puteți purta rochița. Eu așa ceva n-am pomenit. Credeți-mă și stați că ne explicăm. Și de altfel imaginile o să vă și convingă. Cum? Da, deci există mai multe momente în viață când îți modifici silueta. Unele formele. Cu voia ta, altele fără voia ta. Da, exact. De multe ori trebuie cumva să te adaptezi, deci nu ai cum să intervii nici cu nutriționism, nici cu sport, nici. Deci ești însărcinată și cumva trebuie în continuare să rămâi elegantă și frumoasă. Elegantă, să te simți femeie, nu doar purtătoare și cum vrea, îți păstrezi șarmul și vrei în același timp. Da, stați așa, că e nevorbită. 2 ediții s-a rezumat la strictul necesar și acum le zice pe toate. Da, și sunt multe femei însărcinate și doamne care atunci se naște în ea feminitatea și parcă vrea mai mult și cu mândrie își poartă tot ce are în plus. Drept pentru care și la ținute vrea în continuare să nu se ascundă într-o salopetră, într-un sac sau eu știu în ce alte... Mie chiar îmi plac graviduțele inventive, foarte tare, e vorba ta. Clasica salopetă din jeans și la revedere la mulți ani, un t-shirt cu 2 numere mai mari, dacă se poate, al soțului. Da. Nu despre asta e vorba, ci exact despre ce sublinia Șermana. Și nu e complicat, totuși, să rămâi feminină, în același timp să îți porți cu mândrie acum acele dar vezi, tu n-avem toți mintea ta, sau avem și noi minte, dar conlucră la alte lucruri și nu. Da. Deci tropul ăla de imaginație ne lipsește și lipsindu-ne, uite, ne ajutăm de oameni ca tine. Foarte tare. Deci ce facem cu rochia, practic? Că primul gând al unui profan care habar n-are zice, păi mai adăugăm material, facem pliuri, nu știu, ceva. Da, deci în primul rând există haine care oricum nu ai cum să le mai porți, fiindcă dacă îți achiziționezi rochii, haine noi, cumva și chiar îți plac, mai și investești, eu știu ce sume, poți să le iei de la început așa cu o perspectivă, să le spui ok, acum n-am ce să fac, asta așa trebuie să o port, dar ulterior vreau să pot să valorific și la alte, sau după ce naști, nu ajungi imediat la silueta inițială, pentru care o poți în continuare purta
adăugând, eu știu, un cordon, îi scurtezi, poți să-i faci niște pliuri pense care ulterior să-ți mascheze burtica încă care îți rămâne, dar în același timp să începi din nou să-ți arăți tăliuța care se întrevede acolo undeva. Exact, asta e pentru varianta cu sarcina. Iar în varianta de firea schimbărilor de greutate sau te apuci de un program serios de scădere în greutate, în același timp poți tot aceleași rochii cu diferite artificii să le porți. Care ar fi artificiile? Deci, să-ți cumperi rochia care suportă 2-3 numere. Care are o lejeritate, dar care nu este bățoasă și în același timp poți să mai strângi acel cordon, să mai strângi... Deci nu clasicul care îmi vine în minte, baby doll, care merge și la, deși varianta cu burtă și nu numai. Da, deci nu tot timpul să te ascunzi sub un baby doll. Sau dacă te ascunzi sub un baby doll, pui în valoare sânii care, de obicei, când ai un surplus de greutate și ei te ajută. Avantajul călărețului, Exact. Deci ai grijă cum îți pui în valoare ceea ce chiar merită, ai și merită pus în valoare și ascuns. Te face pe tine să te simți confortabil. Că îți pui un decolteu în valoare, îți pui brațe, îți pui picioare. Dacă se spune că în zona abdomenului nu e tocmai ceea ce ar trebui să fie. Ce nu-ți place ție, că acum în viziunea fiecăruia, unora chiar le place. Exact. Îți pui în valoare picioarele, dacă chiar ai plăcerea de a purta un mini. Și porți scurt și puțin larg în partea superioară. Și, într-adevăr, e importantă proporția care o creezi siluetei. Absolut. Este vorba întotdeauna de proporție. Că poți să rămâi cu cele 10 kg, 15 în plus, dar în același timp tu să creezi un echilibru. Să le afișezi atât de armonic în estetică, încât să nu deranjeze cu nimic și nici să nu pară în plus alea, ci foarte bine aranjate să te aspecteze. Deci nu este întotdeauna țelul de a ajunge la măsura 36-38. Nu e asta ideea, ci ideea să te simți bine în trupul tău și să te pui, să-ți pui capul în valoare. Și ce e în capul tău. Și tu doar să-ți îmbraci suportul ego-ului. Foarte tare. În primul rând că vorbește foarte... Deci, vorbește. Da, nu de alta. Ar fi vorbit așa în edițiile trecute, dar n-a apucat, evident. Acum că și apucă și vorbește și în plus de asta iar a venit cu super idei. Ne amintim, în ediția trecută a emisiunii noastre, ce super brățări reușea să facă din, cum zice românul, maca-maca, ca să nu zic pe nume. Super gulerele acelea pentru cămăși, reinventam cămașa din timpul zilei de la serviciu, pentru că seara trebuia să ajung undeva, nu mai era timp să ajung acasă și atunci montarea unui simplu guler din niște paete absolut senzațional. Deci mie mi se par idei geniale. Dacă există ceva genial în a reinventa un outfit, o îmbrăcăminte, un obiect vestimentar, astea sunt lucrurile. De exemplu, rochița asta mi se pare absolut bestială. E o rochiță care suportă niște transformări, nu? O lăsăm așa, e cu burtă, e fără burtă, e cu șolduri, cu coapse pline, poate fi. Sau poate fi cu sân la vedere, nu? Suportând un cordon de o culoare, nu știu, la fel de metalică. Cum e fucsia asta să fie un turcoaz, un verde, un nu? Deci poate fi chiar pentru o ocazie lejer purtată. În același timp, cum se poartă și culoarea în vara asta, se pot pliseurile, poți să fii și mămică în trend. Foarte tare, într-adevăr. Și iacă-te cu bani puțin, cu o minte liberă și cu un sfat, că nu întotdeauna, exact cum spuneam, fac penis naiu aici tocmai ca să colorez și să subliniez ideea că nu-ți vin, că dacă ai ști să le faci pe toate în viață, probabil că ai fi la Monaco, nu în fața televizorului, dar pentru că nu știi, te ajuți de oamenii care știu să facă treaba asta. Și, deci, merg la atelier, stăm puțin de vorbă, spunem care sunt perspectivele, ce-mi doresc de fapt și ce vreau să realizez și e foarte posibil ca în sezonul ăsta de nunți super elegante, pentru că devin din ce în ce mai elegante și mai simandicoase, să fac față cu o rochiță mai vechiuță, dar care se reupdatează și se reinventează în viziunea șerbanei cu ușoare interpretări personale și atunci deja lucrurile stau altfel. Bugetul e neafectat și îmi permite poate să investesc mai mult în încălțăminte sau în niște accesorii care să dea o altă coloratură îmbrăcămintei, nu? Da. Cam așa ceva. Și am cunoscut cliente
ori după naștere și urma botezul, care Exact. adesea Care e se perioada cea mai, întâmplă da. curând În 2 după, luni. Da, 2-3 luni. Adică un timp care fizic ești destul încă de în procedura de transformare. de da. transformare, Așa e. exact. Și spune, trebuie că e cine Botezul, nu se rămân îmbracă poze, cel filmări, mai cum da, și să vadă copilul ce mamă frumoasă avea. Da. Exact, mai ales așa, cu mândrie și ulterior spune, da, eu vreau rochia asta să pot să port în continuare, că o fac Exact. pentru care Ea are o valoare o emoțională concepem în fantastică. așa fel încât să Exact. poată fi purtată și cu următoarele ocazii pe care vrea să le aibă. Din nou reiterez ideea că viața asta noastră e una foarte simplă, dar trebuie să știm să ne și bucurăm de simplitatea ei și să avem capacitatea de a ne informa, de a ne ajuta de specialiști pentru a interpreta episoadele astea de frumusețe pe care avem tendința de a le umbri cu lamentații și cu multe lucruri pe care nu suntem în stare să le ducem la bun sfârșit. Și să vii să pui o problemă cuiva care are poate soluții deja gândite sau trecute ca prin... să nu-ți mai faci tu creierii și să-ți mănânci timpul anapoda. Da, exact. Și să vii și să te informezi. În Care traducere sunt liberă, variantele? Șerbană, o femeie frumoasă, bună de luat acasă. Da, e deja luată și promisă, așa că nu mai, ce să mai. Să știți că voi fi, și nu mă laud, clientul numărul 1, pentru că urmează o pleiadă de evenimente foarte importante pentru mine, la care chiar aș vrea să las la vedere ce trebuie lăsat la vedere și să ascund ce nu trebuie să vadă decât oglinda mea de acasă și aia crăpată și dacă poate să dispare cu desăvârșire. Bună oară, dragii mei! O idee bună, pusă în aplicare la momentul potrivit, cu un sfat pertinent și absolut profesional, eu zic că salvează o grămadă de neplăceri, începând cu cele de bani, că mintea noastră deja e calată pe fondul ăsta de investit, și terminând cu starea de spirit care nu se mai deteriorează în urma faptului că am cheltuit enorm și nu sunt mulțumită și nu-mi stă bine și nu știu ce. Am terminat cu toate astea. Mulțumesc din suflet, ești genială, absolut genială. Și tu, Nora. Atât și nimic mai mult. Oricum, imaginile pe care le-ați văzut și le vedeți în continuare o să vă convingă de treaba asta. Dragii mei, fără niciun fel de jenă, fără niciun fel de vanitate și orgoliu rănit, apelăm atunci când e nevoie la exact oamenii care știu ce zic și mai cu seamă ce fac. Bine, să mergem mai departe. Avem multe de povestit astăzi și îmbrăcăm toată întâlnirea noastră de duminică de astăzi într-o formă estetică absolut apetisantă. Forma în care suntem în faza inițială destul de nemulțumite de ce prezentăm și forma finală în care devenim din ce în ce mai încrezătoare și mai satisfăcute de ce se întâmplă în urma unor mici transformări, mici ajustări pe aici, pe acolo, atât de ordin vestimentar, cât mai ales de ordin estetic. Curiozitatea sper că deja v-am învins și rămânem împreună în continuare.